Ok, salutare tuturor și bine am găsit la un nou vlog. Bine, asta nu e chiar un vlog, am avut un update și adică un videoclip în care chiar vreau să stau de vorbă cu voi. În cazul în care auzi un tractor pe fundal, să știți care e calculatorul meu. Nu l-am mai pornit de vreo 3 luni de zile. Oricum, trecând peste aceste detalii, vreau să vorbesc cu voi despre cea mai mare drama anului 2017. Nici a început bine anul și avem deja cea mai mare dramă. Am examenul de clasa 8. În general vorbesc cu cei de clasa 8 acum, pentru că nu sunt clasa 12, nu știu cum e bacul. Bine, am dat simularea și... Oricum, vorbesc acum cu cei de clasa 8 pentru că am trecut prin asta, știu cu ce să mănâncă și vreau doar să vorbesc și cu voi. Unul la mână, ok? Cel mai important lucru când dați un examen este să admiteți că ați greșit. Nu începeți cu contestația aiurea, nu începeți cu petiția aiurea, fraților. E al doilea an consecutiv în care se face o petiție pe un subiect de examen. Mai grav anul ăsta că e de simulare. Anul trecut, dacă vă mai aduceți aminte, cei care sunteți acum nou, a fost o chestie la matematică cu 3 sau 8 elevi care au luat peste 5 sau ceva de genul, nu mai știu exact. Sau sub 5, mă rog. Era un grafic, fraților, trebuie să pui degetul acolo și vede, gata, uite, 8 elevi. Ăla e graficul, e gata, done. Cam asta era toată șmecheria și s-a făcut o petiție pe tema asta, frate. O petiție. Dar nu-i corect, nu se poate. Deci fiți atenți, cei care au scris 8 au avut dreptate în felul ăla, pentru că graficul era foarte încurcat, nu și pe cei care au scris 8, chiar dacă au greșit. Nu. Dacă au scris 8, nu mai știu exact care era răspunsul corect, dar o să zicem că răspunsul cu 8 era greșit. Dacă au scris 8, e vina lor, au greșit, punct. Bun, în primul rând, înțelegeți chestia asta, învățați că în viață o să mai și greșiți, nu poți să fii perfect la nesfârșit. Nu poți să zici că la 10 puncte, băi, mi-a distrus viața, frate, n-am intrat la liceu pe care mi-am dorit, nu e adevărat. Dacă ești bun, o să reușești să recuperezi punctele alea la un alt exercițiu mai greu și vei primi chiar mai multe. Într-adevăr, poate pierzi, bă, nu mai iese 10 la examen, hai pe bună că luai tu 10 la examen. Credeți-mă că cei care s-au plâns de chestia aia erau majoritatea elevilor care se așteptau la un 5 sau 6. Da, au plâns în halul ăla pentru un grafic. Anul ăsta la fel se întâmplă și mai grav la simulare. Emil sau muzeu? Emil sau muzeu, că nu se știe. Ok, într-adevăr, poate chestia asta n-au fost formulate atât de bine și pe înțelesul tuturor elevilor. Nu ne chestia asta. Dar gândiți-vă că subiectele de examen sunt revizuite și revizuite de multe comisii. Nu ajunge pe banca voastră orice examen de tot căcatul care să nu aibă nicio normă sau să nu aibă niciun sens, ok? Nu se întâmplă chestiile astea. Nici nu știu dacă am văzut un exercițiu greșit în toate simulările care s-au dat în ultimii 4 ani sau examene. Asta era, deci în primul rând, înțelegeți când greșiți, fraților, pentru că nu suntem toți perfecți, nu putem să fim toți exact pe punct și virgulă, să fim acolo, băi, ăla era exercițiul pe care eu știam să-l fac, da, știai să-l faci, dar ai greșit, asta e, treci peste, fă-l pe următorul mai bine. Asta unul la mână. Doi la mână, nu mergeți stresați la examen, fraților, nu se merită. Acum să vedeți nu. Băi, ești nebun, cum să nu se merită, băi, examenul de clasa 8 ne definește nouă viața. Asta e, vă definește vouă viața. Încercați să învățați, ok? Învățați cât de mult puteți voi. Nu vă stresați în cu chestia asta, învățați. Băi, învăț pentru aia. Uite, știu chestia asta, mai învăț și chestia asta, altă și mai departe. Atât. Nu trebuie să-ți bați capul în ultimul hal, nu trebuie să te chinui, învață cât poți. Ok, nu sta să faci nopți albe ca să înveți la examen. Fă meditații, într-adevăr te ajută. Dar nu sta să faci nopți albe pentru un examen, nu sta să faci nopți albe pentru că, credeți-mă, fraților, să ajungeți la facultate și să aveți sesiunile. Atunci bagă toate nopți albe și cafele câte vreți voi. Dacă vreți să vă dau un exemplu concret, am pe Alex, care știu cum face, când înainte de o sesiune face vreo 3-4 nopți albe, una după alta, ok? Bun. Sunteți clasa 8-a, sunt chestii pe care voi le-ați făcut 4 ani de zile, aproape zilnic, română și matematică. Adică eu în clasa 8-a, cred că aveam o zi în care se lua măcar română sau matematică. Oricum, trecând peste chestia asta, ați făcut 4 ani de zile materiile astea. Nu puteți să-mi spuneți mie că, băi, eu nu știu, gata, o să fiu bâtă la examen. Ba, nu o să fii bâtă. Nu o să fii bâtă. Crede-mă. Pentru că, făcând același lucru 4 ani de zile zilnic, eu zic că ți-a intrat ceva în cap. Nu poți să fii atât de leneș, nu poți să fii atât de adormit, nu poți să fii atât de bătut în cap încât să nu-ți intre absolut nimic în cap, ok? Cum am spus mai devreme, cei care au făcut petițiile, cei care s-au plâns în ultimul hal pentru 10 puncte, adică un punct pentru că 100 de puncte, mă rog, ați înțeles voi, sunt cei care se așteptă la un 5 sau un 6, maxim. Ok? Și nu neg, așa am fost și eu în clasa 8-a și nu, recunosc, nu am bătut capul cu examenul foarte tare, am fost jumătate de elev, bă, care nu și-a interesul. Pentru că eu vreau la psihologie, nu prea am ce face decât pedagogia, iar de pe pedagogie n-am vrut să merg, am zis că bă, las-o așa, măcar fac și un liceu mai altceva, ca să am un viitor în cazul în care nu merge cu psihologia. Oricum, trecând peste detalii legate de mine. Cum am spus, nu vă stresați cu chestia asta. Învățați, cu o zi, 2 înainte de examen, gata, luați pauză. Mai răsfoiți poate caietele și mai departe. Dar,
duminică, pentru că examenele se dau luni, marți și miercuri din câte știu eu, luni la proba la limba română, marți la limba maternă și miercuri la matematică. Vă recomand ceva, din tot sufletul vă recomand și chiar o să încercați chestia asta, cei care vreți să vă riscați, dacă vreți să mergeți pe mâna mea. Eu vă zic ce am făcut eu și am mers de minune. Învățați până înainte de examen, dar duminică e ziua voastră, e ziua voastră liberă, mergeți pe stradă, plimbați-vă, ascultați muzică, dați-vă cu skate-ul, fumați o țigară dacă fumați, mergeți în oraș cu prietenii. O să vă ajute mult mai mult, o să vă limpezească mintea, pentru că voi dacă vă tot stresați să învățați în ultima zi înainte de examen, vă zic sincer că o să rămâneți în cap doar cu ce ați învățat înainte de examen. Nu o să vă aduceți aminte ce ați învățat o lună înainte și asta e foarte grav, pentru că voi aveți subiecte date de 4 ani de zile, ok? Deci nu aveți subiect doar de clasa 8-a, aveți în examen găsiți subiect de clasa 5-a, 6-a și 7-a. Oricum, trecând peste chestii de genul, relaxați-vă. V-am zis, mergeți cu placa, mergeți cu bicicleta, cu rolele, cu plimbați-vă, mergeți în oraș cu prietenii, faceți orice, numai să vă mai delectați mintea, faceți orice numai că să vă puteți relaxa puțin. Dacă nu puteți să ieșiți afară, pentru că chiar aveți părinți care, bă, zic sincer, nu, stai și învață sau stai în casă înainte de examen. Că poate te lovești, poate îți rup mâna, poate n-ai poți să ajungi la examen. Ascultă muzică, joacă-te dacă te joci pe calculator, fă ceva numai cât să te recreezi, fă ceva numai cât să te deconectezi de la chestia asta. Și în niciun caz, luni dimineață, să nu te pună păcatul. Dar să nu te pună păcatul să deschizi caietul. Serios vorbesc. Stai relaxat, trezește-te mai devreme dacă vrei. Din nou, bea o cafea sau un ceai sau ce bei tu dimineața, mănâncă. Stai relaxat în continuare, ascultă muzică, mai joacă-te un joc dacă ai timp să te joci, dar depinde cât de repede te trezești. Relaxează-te. Și zic că la examen vei fi mult mai ok față de cei care au stat stresați și duminică seară, și duminică dimineață, și duminică seară, și luni dimineață, învățând. Și crede-mă, o să știi mult mai multe decât știu ei, pentru că ei au rămas în cap doar cu chestia asta, ok? Doar cu ce au învățat în astea 2 zile. Pe urmă o să uite. Tu, în schimb, pentru faptul că ai reușit să te relaxezi câtuși de puțin, o să vezi că o să începi să aduci aminte și din chestiile alte. Pentru că nu ai creierul îmbibat doar de materia pentru clasa 8 pe care ai învățat-o în ultimele 3-4 zile înainte de examen. Ok, este sfatul meu și vi-l recomand. Exact același lucru am făcut și eu și vă zic sincer că am mers. V-am spus, într-adevăr n-am fost gen de tip care să-și bată capul cu examenul foarte tare. Am fost gen de persoană care a fost gen, bă, examen, hai că trecem noi peste el. Gândiți-vă în clasa 5-a cât de speriați erați de teze. Gândiți-vă în clasa 5-a cum erați. Oh, Doamne, vine teza, aoleu, Mayday. Nu e așa. Așa că acum când ești clasa 8 ești ceva de genul, teza, hai mă că am dat de 3-4 ori, 5-6, e ok, se rezolvă. La fel este și cu examenul, fraților, credeți-mă, la fel, exact aceeași chestie este și cu examenul. Nu vă stresați mai tare decât vă stresați cu o teză. Bine, într-adevăr, e mai important decât o teză. Dar nu vă stresați în ultimul hal. Nu vă faceți creierii în ultimul hal, pentru că o să dați în bară. Vă spun sincer, cunosc persoane care au făcut chestia asta, au învățat non-stop înainte de examen și au dat-o în bară în ultimul hal. Ok? Este sfatul meu prietenesc pe care eu vi-l dau vouă. Sper să-l ascultați. Acum, cine nu, multă baftă. Cine vrea să-l asculte, multă baftă în continuare. Și vă zic că o să meargă. Este părerea mea, este ceea ce am făcut eu. Este ceea ce m-a ajutat, sincer, să iau note acceptabile la examen, având în vedere că n-am învățat nimic, ok? Deci în afară de română, să deschid caietul cu o săptămână de examen, nu am făcut nimic. Vă spun la modul cel mai sincer, nu cred că am făcut un model de examen, deci îs o rușine pentru învățământul românesc, știu, dar asta sunt eu, asta e. Nu m-am bătut capul cu examenul și am reușit să combin aceste două chestii. 1, să învăț și 2, să mă relaxez când este nevoie. Și m-a ajutat. Am luat 7 și ceva la română fără să mă chinui foarte tare și 7 și un pic la mate, din nou fără să mă chinui foarte tare. Iar eu la mate eram pușcă. Nu mai faceți petiții, admiteți când greșiți, admiteți când o dați în bară, pentru că tuturor se poate întâmpla. Avem momente în care clacăm, dar ne revenim după. Pe urmă reușim și noi să ne dăm seama unde am greșit și ce trebuie să modificăm ca să ne iasă bine data viitoare. Pentru asta sunt simulările, nu vă mai stresați atât de tare cu ele. Și cam atâta, ok? Multă baftă celor care dați examenul în câteva luni, multă baftă celor care dați BAC-ul în câteva luni. La BAC, din nou, mi-e frică și mie recunosc, pentru că n-am trecut până asta, dar vă înțeleg și pe voi cei de clasa 8-a, stați calmi, ok? Credeți-mă, vă spune cineva care a trecut până asta, fără prea mari probleme, o să vă descurcați bine, ok? Sigur o să iasă bine, oricum examenul de multe ori este mult mai ușor decât simularea, așa că stați calmi, ok? Bun, încă un mic lucru care vreau să mi-l spun, pentru faptul că a fost un feedback extrem de bun, cred că e cel mai apreciat videoclip pe care l-am pus eu ever.
a strâns vreo 200 de like-uri. În videoclipul în care am spus că voi posta emisiunea Copiii spun cu trăznite, vine. Acum, exact când o să apară videoclipul acesta, o să apară și emisiunea. Sper să vă distrați și folosiți-ți ca să vă relaxați. Eu am fost Alex, nu uitați când descrieți găsiți emisiunea sau undeva aici o să fiu un adnot. Multă baftă tuturor din nou. Eu am fost Alex, până data viitoare, bye!